Bună și bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Astăzi voi face predicții pentru cei născuți în zodia Capricorn pentru luna octombrie. Să vedem la ce vă puteți aștepta în această lună octombrie. Cei născuți în zodia Capricorn sau care au ascendentul în zodia Capricorn. Voi veți avea succes pe toate planurile, pentru că mi-a ieșit soarele din start, da? Deci pentru Capricorn va fi o lună foarte frumoasă, cu de mult cu succes. A ieșit și îngerul, ceea ce îmi spune că aveți protecție divină. A ieșit și peștele, ceea ce îmi spune că veți avea niște câștiguri, 4 din comerț. Sau veți avea de-a face cu cineva din zodia pește sau cineva, Doamne ferește, să nu fie pește. Da? Mai mi-a apărut și aici racul. Dacă îl răsărești din pește, se transformă în rac. Trebuie să dați înapoi într-o situație. Sau, mă rog, cineva născut în zodia rac. Da, și așa dacă pune balanță. Deci, orică veți avea de-a face cu acest fel, cu aceste persoane, pește, rac, balanță, da? Aici v-a ieșit și crinul, ceea ce vorbește despre credință, despre fidelitate, în relații sau față de ceva, de cineva. Da. Cam atât. Nu văd alte imagini pe moment. Deci veți avea succes. Asta e din start, pentru că mi-a ieșit aici soarele, care practic are influența asupra pe toate planurile vieții voastre. Vă influențați. A, uite, și-a mai ieșit luna. Luna mi-a ieșit aici, că trebuie să aveți mai multă răbdare. Deci luna vorbește că trebuie să fiți mai calmi. Da? Să fiți mai calmi, să aveți răbdare. Să aveți răbdare și să fiți calmi și să aveți credință. Veți avea succes pe toate planurile. Aici aveți și acest înger care îmi vorbește despre protecție divină. Deci în momentele dificile ale vieții voastre, acest înger vă vine și vă salvează din situațiile dificile. Puteți chiar să vă împăcați poate cu o persoană. Acum poate să fie din zodia pește, zodia rac sau zodia balanță, nu știu. Mi-apare aici aceste trei imagini care se... E un trio, ca să îi spun așa. Dar veți avea și câștiguri în același timp. Câștiguri materiale, câștiguri prin comerț, poate, prin niște vânzări, cumpărări. Și această credință care îmi vorbește, în crinii care îmi vorbesc despre credință, deci va trebui, va ieși și îngerul acela, ceea ce îmi vorbește că voi trebuie să aveți mai multă credință. Și posibil că să fiți mai sau să aveți dubii poate asupra unor persoane, să fiți voi mai geloși, da? Deci trebuie să aveți mai multă credință, să fiți mai, să aveți mai multă încredere, da? Pentru că, am zis aici, mi-a ieșit că aveți succes, să vă împăcați poate cu o persoană, dar voi trebuie să nu mai fiți atât de geloși, să aveți mai multă încredere, să aveți mai multă încredere în această persoană, sau să nu mai dați motive de gelozie, poate și acest lucru să fie, să nu mai dați motive de gelozie. Acum nu știu din ce zodie va fi acea persoană, pentru că am zis că aici mai ești un pește, dacă răsucesc îmi iese balanța, dacă răsucesc îmi iese rac, vedeți voi. Și uite, mi-a mai ieșit și o punte. Deci, totuși, trebuie să fiți atenți că aici poate rupeți, e posibil să vă împăcați și să vă certați în această lună, octombrie, să vă și împăcați, să vă și certați, pentru că puntea mai reprezintă, deci trebuie să aruncați o puntă să vă împăcați cu cineva, dar aici, cum a ieșit în această poziție, îmi vorbește că e posibil să vă rupeți de o relație. Deci, după împăcare, să vină și ei despărțirea din nou.
Da, deci, pentru că așa ce se că v-am zis, ele se unesc într-un fel și apoi se refac în altceva, veți cunoaște alte persoane. Trebuie să fiți poate mai credincioși, mai fideli, să nu mai dați motive de gelozie, ca să nu mai aveți aceste certuri, discuții. Da, deci să fiți mai calmi, mai echilibrați, pentru că luna vorbește și de liniște, de calm, da? Trebuie să încercați să fiți mai ponderați, mai echilibrați. Pentru că se vor întoarce în dezavantajul vostru toate aceste atitudini, așa, nervozitățile acestea, se vor întoarce împotriva voastră. Da? Cam asta e tot ce pot să spun și pentru cei din zodia Capricorniu. Sper că v-au plăcut aceste predicții și că vă vor ajuta să vă îndepliniți dorințele și că luna octombrie va fi excelentă pentru voi din toate punctele de vedere. Vă doresc în continuare o seară plăcută și o lună octombrie excelentă din toate punctele de vedere. La revedere!